Hai la joacă! Care e primul? Este special pentru vârsta voastră, nici mai mici, hai să zicem că mai mici, dar niciun caz mai mari sau foarte mari. Cel mult așa, un an să mai adăugăm la vârsta voastră. Să aveți grijă de el și să știți că dacă spune doamna învățătoare că nu sunteți cu minți, o să-l luăm de aici. Și îl ducem, unde să-l ducem? În altă parte, nu? Unde? La Polulan. La Polulan nu se duce, da. El s-a dus la o altă casă ca să trăiește acolo. Și apoi s-a dus la altă parte, iar acolo erau chestii diferite despre pisici. Un copil rău care a dat un piatra în picior. La cățeluș. Da. N-a făcut bine. Dacă îl prindem, să vezi ce-i facem. Da. Eu am numai 3 picioare. Și abia mă mișc. Ai 4. Țop, țop. Dar ai numai 4. Râd când mă întâlnesc copiii și mă cheamă Cuțușchiop. Îmi pare ceracul și l-am mâncat. Bravo! Asta e prima strofă, nu? Bravo, bravo. Puternic. Ești rușine? Ai uitat că tu ai în cameră și acum ești puternic? Da. Astăzi la grădința cu program prelungit Ghergani am fost copii pentru câteva minute sau câteva zeci de minute și poate fi mai frumos ca după o zi încărcată de activitățile cotidiene în cadrul primăriei orașului Răcari, să putem să ne bucurăm alături de acești minunați copii. Ne ajută și vremea, ne ajută și locația, ne ajută și fericirea pe care prichindeii astăzi o degaje folosind noul loc de joacă din această locație. Am primit mulțumiri de la cei mici și nu pot să le opresc pe toate numai eu. Mare parte dintre ele merg la domnișoara dr. Vanessa Iones, autorul moral și material al acestei investiții, o persoană dragă nouă, o persoană pe care putem să o declarăm fără a avea nicio ezitare ca prieten al localității. Este alături de noi în multe proiecte, în special cele de natură socială, unul dintre ele fiind și acest loc de joacă de la grădința cu program prelungit din Ghergani. Ne vedem săptămâna viitoare, tot într-o locație cu caracter social și de asemenea acolo având multe surprize pentru beneficiarii Centrului Medico-Social, mare parte dintre ele, sau mare parte din surpriză, dacă mai poate fi considerată surpriză, provenind tot din partea Fundației Iones. Le doresc prichindeilor multă sănătate și multă dorință de joacă în acest loc minunat. Le doresc părinților de asemenea, în prag de sărbători, să se bucure de copiii lor, să le dea Dumnezeu multă sănătate și să ne revedem cu bine. Tuturor, tot binele din lume! Cum s-a spus de atât